și să țin monstrul ăsta. L-am vândut. Let's go! Păi cum mai vorbești cu noi? Păi... Zbrit lui Victor. Ah, Wow, wow, wow. S-ar putea să iau asusta fusta mai mesaiul ăla de 4 nu interese. Uite, fii atent, sunt curios ce zice ChatGPT de diferență dintre alea două. nu face ce face Victor. Nu. Nu, pe ca idee, nu că mă iau neapărat Nu pe întreba pe ChatGPT. ChatGPT de PC-uri. Dar știu deja ce să zică. Zică că pentru, nu știu ce, tac. Conectează-te, nigga. Continuă cu Google. E cine-i ceasul? Hai mă, bine mă, hai mă. Oh, fuck. Nu vă uitați la istoric? Comentariu, poruncă.